Так, prieteni, aici avem lucrarea finalizată. Vreau să vă prezint așa o lucrare. S-a primit o lucrare bombă, foarte frumoasă. Uitați-vă numai ce lucrare s-a primit. Aici avem o portiță pietonală, avem poarta patant care lucrează la telecomandă, are automatizare. Se deschide, se închide, o ușurință pentru client ca să intre în ogradă, să iasă, să nu se dea jos, să deschidă poarta cu mâinile, chestii de astea. Veniți și vă uitați aici și momente avem noi la gardul ăsta. Deci la gardul ăsta s-a folosit temelia, s-a învelit cu o coamă pe temelie s-a pus deoarece să arate un aspect mai frumos a gardului și o protejează de apă, din ninsoare. Gardul este din profilul zincat, vopsit termic, o culoare neagră care se combină foarte bine cu culoarea coloanelor. Coloanele albe, gardul negru. Este o combinație la 100. Este foarte frumos. Deci aici avem profilul 40x60, gardul este în ramă, profilul este în ramă, sudat la cel mai înalt nivel. Uitați-vă aici, și sudură s-a făcut. Băieții din compania Dinamic Construct au lucrat cu încredere, cu dăruință pentru a produce așa un tip de gard. Care aveți nevoie și vă interesează lucrări, garduri, porți, ne puteți contacta la numerele noastre afișate pe ecran sau ne puteți găsi uzinelor 90 Chișinău, Căușeni, Livezilor 44. Vă așteptăm cu drag pentru orice informație, ne sunați. Vă ajutăm, vă sfătuim, vă dăm idei pentru garduri și porți.